Salutare băieți, după cum vedeți, am venit aici cu un nou unboxing. Avem un colet de pe Pyro King. Am dat 500 de lei pe el, am luat pentru că erau reducerile de Black Friday acum și erau niște oferte super bune și în plus au adus băieții de pe Pyro King și Scream 5S, care e foarte mișto, simt părerea mea, cel puțin. Hai să îl deschidem și revenim după. Avem aici ceva frumos, un sticker cu, mai am unul, dar mai mic ceva, ne plac femeile, dar iubim petardele. Super mișto ideea asta de sticker. Așa, și hai să nu vă mai arăt în continuare ca să nu dăm spoilere. Avem aici două seturi de Wolf 2, Pyro King 2G, FP3, doar că de anul ăsta cum ar veni. Așa, avem două seturi de Super Alibaba. Așa, mai avem aici un Pix, ăsta e bonus, n-am comandat Pix. pyroking.ro, site-ul lor, super mișto și ăsta. Avem aici un set de vulcan laser, care ați văzut de la început când am deschis coletul. N-am mai avut ăștia, o să vedem cum fac. Așa, avem aici petarde Dum Bum cu 3 focuri, un pachet. Încă un pachet cu 3 focuri. Avem un pachet cu un foc Dum Bum. Mai avem un pachet cu un foc. Încă un pachet cu un foc. Avem aici Wolf 2. Mai avem încă 3 seturi de Wolf 2. Arată așa puțin. 3 seturi de Wolf 2. În total 5 seturi. Mai avem un box de Piccolo de astea Dum Bum. N-am avut astea. Adică am avut 3 pachete așa, dar n-am testat. Avem așa, încă un box de Piccolo Dum Bum. Frumos. Avem în continuare un Vulcan Silver Dream de la Triplex. N-am mai avut nici de ăsta. Am luat unul așa numai să avem, să vedem cum e. Avem niște titreze de astea Light sau nu știu cum se cheamă. Am mai avut de astea, sunt mișto. Avem tot așa încă o brichetă bonus cu Pyro King. Mamă, asta e super mișto și calitativ așa la... E din fier, tablă, nu știu ce asta. Chiar mișto bricheta asta. Asta a fost bonus. Mai avem un pachet de banane de astea noi, Vampire negre, de astea galbene și albastre. Și piesa de rezistență Scream 5S. Mamă, ce mare e failo, ce mare e setul. Super, super mișto. Avem două seturi de Scream 5S am luat. Super, super mișto astea, chiar plac de tot. Și avem aici niște fitiluri. Nu știu cât am luat, 4-5 metri, nu știu cât am luat sincer aici. Mi-am pus câte un metru, cred că 5 metri de fitil sunt.